Mă bucur să fim împreună. Sunt onorat să fiu alături de un critic de celebritatea și talentul Alex Ștefănescu, de un poet și un parodist minunat, care este Liviu Capșa, și despre a cărui operă am scris. Aveți în mâini Ceasul, mă bucur foarte mult, e revista la care am de asemenea onoarea să lucrez cu domnul Alex Ștefănescu, dumnealui redactor șef și secretar general de redacție. Și acolo veți găsi și o cronica mea, la cel mai recent volum al lui Liviu Capșa, Noștri venețiene, un remarcabil volum care se referă și la prezent și la amintirile personale expuse atât de sensibil de Liviu Capșa. Despre trecute vieți de fani și de birlici, pot să vă spun că este o operă despre personaje. Deci, ce face, printre altele, atracția literaturii? Faptul pe care domnul Alex Ștefănescu l-a prezentat atât de corect, că putem trăi mai multe vieți. Putem trăi viețile personajelor literare, aceste personaje care sunt niște oameni ca noi, de fapt. Ei, dacă au fost creați de niște scriitori importanți, sunt la fel de vii, sau poate chiar mai vii decât unii dintre noi. Romeo și Julieta, povestea lor de dragoste e mai frumoasă decât oricare am putea să trăim noi. Dilema Cătălinei, dacă se duce după Hiperion sau îl alege pe feciorul din casă, Cătălin, este mai cumplită și mai tensionată decât orice dilemă am avea noi de a alege între un partener sau altul. Deci, eu am scris despre personaje ca despre niște oameni reali, arătând personajele literaturii române aici. Ce mănâncă, ce beau, ce citesc, cum fac dragoste, cu ce jocuri de noroc sau de societate joacă, cu ce vehicule umblă, cu ce rol au atelajele, hipo, tramvaiele și trenurile în literatura română, ce rol au medicii, dacă vindecă sau dimpotrivă nu vindecă, lasă să moară sau chiar ucid personajele și așa mai departe. E o carte despre personaje. Dumneavoastră sunteți niște oameni moderni cu acces la internet. Pe internet veți găsi, dacă nu ați luat încă revista lui Ceafă, veți găsi la www.revistaluceafaru.ro. Pe internet îl puteți citi pe Alex Ștefănescu în România Literară. Și pe internet, dacă luați colecția Arhiva lui www.romlit.ro, veți găsi seria de articole, majoritatea dintre ele au fost publicate chiar în această prestigioasă revistă România Literară, la care și domnul Alex și cu mine colaborăm. Atât despre asta. Vreau să vă citesc câte ceva, ca să facem literatură cu adevărat, nu doar să vorbim, dar vă mai spun, înainte vreau să vă spun un banc, pe care l-am spus domnul Alex Ștefănescu, nu un banc, o întâmplare reală. Când mergeam alături de Alex Ștefănescu pe străzile Olteniței, dumnealui era recunoscut de toată lumea, inclusiv de persoanele care vindeau prăjituri la cofetărie. Și mi-am adus aminte că am fost toată la Titu, într-o împrejurare similară, la un liceu din localitatea Titu. Am fost cu un alt coleg scriitor și, ca să avem și un fond muzical, era cu noi cunoscutul, Dumnezeu să-l ierte, Vali Sterian. Cred că știți cine a fost Vali Sterian. Vino, Doamne, să vezi ce a mai rămas din oameni. Așa, un cântec al Pieței Universității. Și bineînțeles că toată lumea voia să se fotografieze cu Vali Sterian. Și un cetățean mi-a cerut permisiunea să fac o poză cu Vali Sterian, un prieten să făcea poza și eu și celălalt scriitor ne-am dat politicoși deoparte să lăsăm vedeta. La care omul zice, nu, veniți și dumneavoastră, vreau să am cu toată formația. A crezut că suntem toboșari și saxofonistul lui Vali Sterian. Am fost onorați de această poftire și am făcut poza. Vorbea domnul Alex Ștefănescu de virtuțile literaturii. Să știți că literatura te reinventează. Eu, de exemplu, până în 2010, cum spunea Liviu Capșa, făcusem de toate. Și tradusesem inclusiv piese din literatura franceză și italiană și engleză. Scrisesem poezie, proză, la naiba, de toate. Dar în 2010 un profesorul George Volceanov, m-a sunat și mi-a făcut o propunere, gândindu-se că voi refuza, pentru că foarte mulți au refuzat. De la Mircea Cărtărescu, la Florin Bican, cine mai vreți noastră. Să traducem, să intru în echipa lui, care pregătea o retraducere completă a operei lui Shakespeare.
Asta e o discuție complicată, o să vă explic de ce trebuie retradus din primul în Shakespeare. Chiar complet. Și eu am zis da, imediat, mai ales pentru că el, ca să mă momească, mi-a dat să traduc, deci pentru început că dau o bijuterie. Piesa Vis de o noapte în miezul verii, una dintre piesele mele preferate, ea se numea Visul de nopți de vară, eu am tradus-o Vis de o noapte în miezul verii, și din momentul ăla m-am reinventat. Am descoperit un alt univers. Și de 5 ani încoace, chestia asta mă fascinează. Am scris despre Shakespeare studii. Eu sunt sigur că fiecare dintre noi a știut ceva de Shakespeare. Dar sunt piese pe care nimeni dintre noi nu le știe. Mă mărturisesc în această situație, deși sunt acum și Shakespeareolog, că există în opera lui Shakespeare piese pe care eu nu le-am citit. Urmează poate să le traduc. De exemplu, sunt sigur că foarte puțin dintre dumneavoastră, uite să ridice mâna, cine a citit Henric al VI la partea 3, pe care eu am tradus-o recent din Întâmplător am citit numai partea 1 și a 2. Ia! Deci, sunt asemenea piese. Eu n-am citit, de exemplu, Henric al VIII. Mărturisesc. E adevărat că Henric al VIII nu e scrisă doar de Shakespeare, dar zic ca idee. Deci este un univers pe care l-am descoperit. Și am luat alături de noi cu o altă colegă, dramaturg și romancier, doamna Lucia Verona. Doamna Lucia Verona suferea de depresie. De o gravă depresie. Ea, mă rog, a avut niște probleme, soțul ei a murit, etc. Scria, dar nu... Și în momentul în care s-a apucat să citească, credeți-mă că e o chestie reală, în momentul în care s-a apucat și când a terminat de tradus Troilul și Cresida, ea era vindecată de depresie. Deci Shakespeare a vindecat. Este posibil acest lucru. Pentru că anul trecut a fost an Shakespeare, s-au împlinit 450 de ani de la nașterea lui Shakespeare. Apropo, știți când s-a născut Shakespeare? În ziua de? 23 aprilie. Exact. 23 aprilie. Foarte bine. Și în aceea zi, de 23 aprilie. Trebuie să spun și unde? Se pare că s-a născut la Stanford, dar nu e. Și, mă rog, despre asta, mă rog, e mult de lucru. Ar trebui să ținem o conferință întreagă. Cert este că, într-adevăr, Shakespeare s-au împlinit 450 de ani de la naștere, iar anul viitor vom comemora 400 de ani de la moarte. Shakespeare, 1564 s-a născut, 1616 a murit. Tot acolo, se pare, acum, spunem mai dreaptă, se pare că nu e de sifilis. Și chestia asta l-a făcut prea puțin creativ în ultima parte a vieții, dar așa erau vremurile pe atunci. Da, a meritat. De aceea o să-mi permit să micul meu recital să încep un sonet foarte frumos.